Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenești și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vino te slăjduiește într noi și ne curățește pe noi de toată întinarea și mântuiește bunele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește pe noi. Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește pe noi. Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miliește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, stăpânii iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Miluiește pre noi, Doamne Dumnezeule, miluiește pre noi, că ne pricepând de niciun răspuns această rugăciune ce înție, ca unui stăpân ai păcătoși și robii Tăi, miluiește pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne miluiește pre noi, că Tu Te-ai nădăjduit. Nu Te mânea pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri. Că Tu ești Dumnezeul nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucruri mâinilor Ta, numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu. Să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Dumnezeule cel veșnic și împărată toată făptura, care m-a învrednicit a ajunge până într-o acest ceas, iartă-mi păcatele ce am făcut în această zi, cu lucru, cu cuvântul și cu gândul. Și curățește, Doamne, smeritul meu suflet de toată împlinăciunea sufletului și a trupului. Și îmi dă, Doamne, a trece în această noapte somnul în pace, ca sculându-mă din ticălosul meu așternut, bine să plapre a Sfântului Tău nume în toate zilele vieții mele. Și să calpăi vrăjmașii cei ce se luptă cu mine, pe cei trupești și pe cei fără de trup. Și mă izbăvește, Doamne, de gândurile cele deșarte care mă întinează și de poftele cele rele. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. A toți iitorile cuvinte al Tatălui, însuși fiind desăvârșit, Iisuse Hristoase, pentru multă milostivirea Ta nu Te dezlebi de mine păcătosul, robul Tău, ci odihnește întru mine pururea, Iisuse, Cel ce ești păstor bun oilor Tale. Nu mă dai ispite șarpelui, nici nu mă lăsa în pofta satanei, că sămânța putrejunii este întru mine. Tu, Doamne Dumnezeule, cel căreia ne închinăm, Împărate Sfinte, Iisuse Hristoase, păzește-mă în timpul somnului cu lumina cea neîntunecată a Duhului Tău Celui Sfânt, cu care ai sfințit pe ucenicii Tăi. Dă-mi, Doamne, și mie nevrednicului robului Tău mântuirea Ta în așternutul meu. Luminează mintea mea cu lumina înțelegerii Sfintei Tale Evanghelii, sufletul meu cu dragostea crucii Tale, inima mea cu curăția cuvintelor Tale, trupul meu cu patima Ta cea nebiruită, cugetul meu cu smerenia Ta îl păzește și mă ridică la vreme cuvioasă spre a Ta slăvire, că prea slăvit ești cu cel fără de început al Tău, Părinte, și cu prea Sfântul Duh în veci. Amin. Doamne, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhule adevărate, milostivește-Te spre mine, păcătosul, robul Tău, și mă miluiește și mi-iartă mie toate câte am greșit astăzi Ție, ca om și nu numai ca om, ci mai rău decât dobitocul. Păcatele mele, cele de voie și cele fără de voie, cele știute și cele neștiute, care sunt din tinerețe și din obiceiul cel rău, care sunt din voia ce slobodă ori din lene, ori de m-am jurat cu numele Tău,
ori de l-am urit în gândul meu, sau pe cineva m-am cărât, sau pe cineva am clevetit în mânia mea, ori am scârbit, ori de ceva m-am mâniat, ori am mințit, sau fără de vreme m-a dormit, sau vreun sărac a venit la mine și nu l-am socotit, sau pe fratele meu l-a scârbit, sau m-am sfădit, sau pe cineva m-a sândit, sau m-a mărit, sau m-a întrufit, sau m-am mâniat, sau stând la rugăciune, mintea mea s-a îngrijit de vicleniile acestei lumi, sau răzvrătirea am cugetat, sau prea m-am săturat, sau m-am îmbătat, sau nebunește am râs, sau ceva rău am cugetat, sau frumusețe străină am văzut și cu dânsa mi-a rănit inima, sau ce nu se cuvine am grăit, sau de păcatul fratele meu am râs, iar păcatele mele sunt nenumărate, sau de rugăciune nu m-am îngrijit, sau altceva rău am făcut și nu mi-aduc aminte, că acestea toate și mai mari decât acestea am făcut. Miluiește-mă, Stăpâne și Făcătorul meu, pe mine leneșul și nevrednicul robul tău, și mă ușurează și mă slobozește și mă iartă, că bun și iubitor de oameni ești. Ca-n pace să mă culc eu și să dorm, eu păcătosul și necuratul și ticălosul, și să mă închin și să cânt și să preaslăvesc preacinstitul și de mare cuvință în numele tău, împreună cu al Tatălui și cu al unea născut Fiului Lui, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeu nostru, orice am greșit într-o această zi, cu lucru, cu cuvântul și cu gândul, ca un bun și iubitor de oameni, iartă-mi. Sunt cu pace și fără scârbă dăruiește, pe Îngerul Tău cel apărător îl trimite, să mă acopere, să mă păzească de tot rău. Că Tu ești păzitorul sufletelor și al trupurilor noastre și Ție slavă Ți înălțăm, Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeu nostru, în care am crezut și a cărui nume mai mult decât o numele îl chemăm, dă-ne nouă iertare sufletului și trupului celor ce merg dinspre somn. Păzește-ne toată nălucirea și fără întunecată dulceață potolește pornirea poftelor, stinge aprinderea zburdării trupești și ne dă în curăție a viețui cu lucrurile și cu cuvintele, ca dobândim viața cea cu fapte bune, să nu cădem din binele Tău cel făgăduit, că binecuvântat și preaslăvit ești în veci. Amin. Prea curată și binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Marie, Maica cea bună a Bunului Împărat, varsă mila Fiului Tău și Dumnezeului nostru spre pătimașul meu suflet și cu rugăciunile Tale mă îndreptează spre fapte bune, ca cealaltă vreme a vieții mele, fără de prihană să o petrec, și prin Tine raiul să dobândesc, Fecioară de Dumnezeu născătoare, care ești una curată și binecuvântată. Îngerului Hristos, păzitorul meu cel sfânt, acoperitorul sufletului și al trupului meu, iartă-mi toate câte am greșit astăzi și de toate vicleșugurile vrăjmașului meu, celui potrivnic mă izbăvește, ca să nu mâni cu niciun păcat pe Dumnezeu meu și Te roagă pentru mine păcătosul și nevrednicul rob, ca să mă arăți vrednic bunătății și milei preasfintei Treimi și Maicii Domnului nostru Iisus Hristos și tuturor sfinților în vecii vecilor. Amin. Apărătoare Doamnă, pentru biruință și mulțumiri, izbăvindu-ne din nevoi, Ți-aducem Ție, născătoare de Dumnezeu, noi robii Tăi, ci ca una ce ai stăpânire nebiruită, din toate nevoile izbăvește-ne pe noi, ca să strigăm Ție, bucură-te, mireasă, pururea Fecioară, Fecioară care ești pururea slăvită, de Dumnezeu născătoare Marie, Maica lui Hristos Dumnezeului nostru, primește rugăciunile noastre și le du la Fiul Tău și Dumnezeul nostru, ca să mântuiască și să lumineze pentru Tine sufletele noastre. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub sfânt acoperământul Tău. De Dumnezeu născătoare Fecioară, nu mă trece cu vederea pe mine păcătosul, cel ce am nevoie de ajutorul Tău și de folosința Ta, că spre Tine nădăjduiește sufletul meu și mă miluiește. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, slavă Ție! Cuvine-se cu adevărat să Te fericim pe Tine, născătoare de Dumnezeu, cea purrea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât eruvimi și mai mărită, fără de asemănare decât serafimi,
care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, pentru rugăciunile Sfinților preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri și pentru rugăciunile tuturor Sfinților Săi, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Stăpâne iubitor de oameni, odar nu va fi patul acesta groapă, sau încă vei mă lumina cu ziua ticălosul meu suflet. Iată groapa îmi zace înainte, iată moartea îmi stă înainte. De judecata ta, Doamne, mă tem și de munca cea fără de sfârșit, iar a face rău nu mai contenesc. Pe tine, Dumnezeul meu, pururea te mânii și pe preacurată Maica ta și pe toate puterile cerești și pe Sfântul Înger, Păzitorul meu. Și știu, Doamne, că nu sunt vrenic de iubirea ta de oameni, ci vrenic sunt de toată osânda și munca. Și rogu-te, Doamne, mântuiește-mă după mulțimea bunătății tale, că de vei mântui pe cel drept nu-i o minune, iar de vei milui pe cel curat nu-i lucru mare, că sunt vrenici de mila ta și spre mine, păcătosul, să faci minuni cu mila ta, într-o aceasta să arăți iubirea ta de oameni, ca să nu biruiască răutatea mea, bunătatea și milostivirea ta cea nespusă, și precum voiești, tocmești pentru mine lucru. Mă închin ție, preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită, Părinte, Fiule și Duhule Sfinte, cred într-o tine, te mărturisesc și te slăvesc, îți mulțumesc și te laud, te cinstesc și te preanalți și te rog, miluiește-mă pe mine nevrednic cu robul tău pentru numele tău. Mă închin ție, preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită, Părinte, Fiule și Duhule Sfinte, cred într-o tine, te mărturisesc și te slăvesc, îți mulțumesc și te laud, te cinstesc și te preanalți și te rog, miluiește-mă pe mine nevrednic cu robul tău pentru numele tău. Mă închin ție, preasfântă Treime, care ești o ființă de viață făcătoare și nedespărțită, Părinte, Fiule și Duhule Sfinte, cred într-o tine, te mărturisesc și te slăvesc, îți mulțumesc și te laud, te cinstesc și te preanalți și te rog, miluiește-mă pe mine nevrednic cu robul tău pentru numele tău. Mă închin ție, preasfântă născătoare de Dumnezeu, care arăta nouă lumina cea adevărată, cu nașterea ta, împărăteasa cerului și a pământului, nădejdea celor fără de nădejde, ajutătoarea neputincioșilor și împăcarea cu Dumnezeu a tuturor păcătoșilor. Tu mă acopere și mă apără de toate nevoile și împresurările sufletești și trupești și te rog să-mi fii folositoare cu prea puternicele tale rugăciuni. Prea sfântă stăpână de Dumnezeu născătoare, primește această puțină rugăciune și o du la Fiul tău și Dumnezeu nostru ca să mântuiască și să lumineze pentru tine sufletele noastre. Toate puterile cerești, scaunele, domniile, începătoriile, stăpâniile, puterile heruvimii, serafimii, arhanghelii și îngerii, mă rog și cad înaintea voastră rugați-Lui Dumnezeu pentru mine păcătosul. Sfinte mare prorocule Ioane, înainte mergătorule și botezătorule al Domnului, cel ce ai pătimit pentru Hristos și ai luat îndrăzneală câte stăpânul, roagă-te pentru mine păcătosul ca să mă mântuiesc cu rugăciunile tale. Sfinților lui Dumnezeu, apostolilor, prorocilor, mucenicilor, arhiereilor, pusnicilor, temătorilor de Dumnezeu, dreptilor, locuitorilor în pustie, călugărilor, patriarhilor și toți sfinții, care ați pătimit pentru Hristos și ați câștigat îndrăzneală câte stăpânul, rugați-vă pentru mine păcătosul ca să mă mântuiesc cu rugăciunile voastre. Sfinte Ioane, Gură de Aur, cu Vasile cel Mare, cu Grigore, Cuvântătorul de Dumnezeu și cu Făcătorul de Minuni Nicolae și cu toți sfinți începători ai preoției, ajutați-mi și miluiți-vă cu rugăciunile și ajutorul vostru. Sfinte, slăvite și întotdeauna Apostole Andrei, împreună cu Sfântul Proroc Ilie, cu Sfântul Ierar Nicolae Velimirovici, cu Sfântul Siluan și cu Preacuvioasa Maică Parascheva, rugați-Lui Dumnezeu pentru mine păcătosul, ca să mă mântuiesc cu rugăciunile voastre. Toate Sfintele femei, mironosițe, mucenițe, temătoare de Dumnezeu și fecioare, care a slujit Lui Hristos cum se cuvine, rugați pe Dumnezeu pentru mine păcătosul. Cea nebiruită și dumnezeiască putere, a cinstite și de viață făcătoarei crucea Domnului, nu mă lăsa pe mine păcătosul, ci mă apără de toată ispita sufletească și trupească. Preacurată stăpână născătoare de Dumnezeu,
nădejdea tuturor creștinilor, pentru că altă îndrăzneală și nădejde nu am, fără numai pe Tine, ceea ce ești cu totul nevinovată. Stăpâna mea și Doamnă de Dumnezeu Născătoare, Maica lui Hristos Dumnezeu nostru, pentru aceea mă rog, miluiește-mă și mă izbăvește de toate răutățile mele și roagă pe milostivul Tău Fiu și Dumnezeu ca să miluiască ticălosul meu suflet și să mă izbăvească de veșnicile munci, să mă vrednicească împărăției Sale. Sfinte Îngere, păzitorul meu, acoperă-mă cu aripile bunătății Tale și izgonește la mine toată lucrarea cea rea a diavolului și roagă-Te pentru mine păcătosul. Luminează ochii mei, Hristoase Dumnezeule, ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cândva să zică vrăjmașul meu întărit mama asupra lui, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, sprijinitor fi sufletului meu, Dumnezeule, că umblu prin mijlocul a multe curse, izbăvește-mă de dânsele și mă mântuiește, bunule ca un iubitor de oameni, și acum și pururea și în veci vecior, amin. Preaslăvită Maica lui Dumnezeu, care ești mai sfântă decât Sfinții Îngeri, neîncetate cântăm și Te lăudăm cu inima și cu gura, mărturisind că Tu ești de Dumnezeu Născătoare, căci cu adevărat ne-ai născut nouă pe Dumnezeu întrupat și Te rogi neîncetat pentru sufletele noastre, să învieze Dumnezeu și să risipească vrăjmașii Lui, să fugă de la fața Lui cei ce rulăsc pe dânsul, să piară cum piere fum, cum se topește ceara de fața focului, așa să piară diavolul de la fața celor ce iubesc pe Dumnezeu, și se însemnează cu semnul crucii și zic cu veselie: bucură-te, prea cinstite și de viață făcătoare crucea Domnului, care arunci diavolii cu puterea celui ce s-a răstignit pe tine, a Domnului nostru Iisus Hristos, și s-a pogărât în ea și a călcat puterea diavolului și te-a dăruit nouă pe tine cinstită crucea sa spre alungarea tot pismașul. O, prea cinstită și de viață făcătoare crucea Domnului, ajută-mi cu Sfânta Doamnă de Dumnezeu Născătoare și cu toți Sfinții în vecii vecilor. Amin.